De obicei, echinocțiul de primăvară cade în fiecare an pe 19, 20 sau 21 martie. Acest fenomen marchează începutul primăverii astronomice. Odată cu echinocțiul de primăvară, ziua va începe să crească, în timp ce noaptea va scădea. Echinocțiul de primăvară, cunoscut și sub numele de Ostara, marchează un moment de tranziție și renaștere în calendarul ciclului anual al naturii. De ce anume este numit și Ostara? Acest termen provine din mitologia germanică și este asociat cu o zeiță a primăverii, numită Oestre sau Ostara. Echinocțiul este momentul în care lumina și întunericul se află în echilibru, iar natura se trezește la viață după lunile reci și întunecate ale iernii. Echinocțiul de primăvară face parte din tradițiile și culturile din întreaga lume, inclusiv cele ale vechilor romani, greci, egipteni și celtici. Este un moment al celebrării și al marcării noului an agrar, când semințele sunt sădite și natura începe să înflorească. Această sărbătoare are o semnificație spirituală profundă, reprezentând renașterea și energia începuturilor. Este momentul în care natura se trezește la viață, iar această energie poate fi resimțită și în interiorul nostru. Echinocțiul de primăvară ne îndeamnă să privim spre viitor cu speranță și încredere în propriul potențial de creștere și transformare. Este important să fim conștienți de semnificația spirituală a acestui moment crucial al anului și să acordăm atenție nevoilor noastre interioare și ale celor din jurul nostru. Este timpul să ne conectăm cu natura și să ne bucurăm de energia proaspătă și plină de viață a primăverii. În acest moment, este bine să ne concentrăm pe inițiativă, să facem planuri de viitor și să fim deschiși către schimbare și creștere. Este momentul să fim recunoscători pentru tot ceea ce avem și să ne asumăm responsabilitatea pentru direcția în care dorim să ne îndreptăm. Echinocțiul de primăvară marchează și începutul sezonului berbecului în astrologie. Berbecul este primul semn zodiacal, simbolizând inițierea, acțiunea și forța interioară. Așadar, acesta este un moment al curajului și al asumării riscului pentru a ne urma visurile și pentru a ne exprima creativitatea și individualitatea. Echinocțiul de primăvară marchează un moment special în calendarul cultural și spiritual al omenirii, fiind sărbătorit în moduri variate și bogate în simboluri, în diferite culturi și ere. În ritualurile păgâne din Europa, așa cum am menționat anterior, echinocțiul este adesea sărbătorit prin intermediul arhetipului Ostara, zeița primăverii, simbolizând renașterea și fertilitatea. În Persia, acesta este celebrat prin festivalul echinocțiului numit Nowruz, cunoscut și ca o nouă zi, o sărbătoare a reînnoirii și a credinței. Maiașii marchează acest moment cu sărbătoarea Return of the Sun Serpent, simbolizând întoarcerea soarelui, care începe să apună peste piramida El Castillo și formează o umbră sub forma unui șarpe, un simbol al eliberării de trecut. În cultura romană, Mitras, zeul care ajută oamenii să se ridice spiritual în lumea luminii, se naște la solstițiul de iarnă și învie primăvara. În vechiul Babilon, zeița Easter era sărbătorită la echinocțiu printr-o serie de ritualuri pentru a accesa energia creativă asociată cu chakra sacrală. Aceasta simbolizează fertilitatea, creșterea și abundența. Un alt simbol al echinocțiului este iepurele, considerat primul animal care apare când zăpada începe să se topească, reprezentând fertilitatea. Ouăle și semințele sunt de asemenea simboluri importante ale echinocțiului, fiind utilizate în diferite ceremonii și ritualuri.
Spre exemplu, în culturile păgâne, ouăle erau adesea utilizate pentru a stabili intenții și apoi îngropate în pământ, iar deasupra lor erau plantate flori, simbolizând renașterea și ciclul vieții. În alchimie există un simbol al magiei denumit ovum philosophicum, tradus ca oul alchimic sau filozofal, vasul principal utilizat pentru operațiunile alchimice. În timpul procesului alchimic, materialul este închis hermetic într-un ou și începe un proces de moarte și de renaștere. În concluzie, echinocțiul de primăvară este o sărbătoare bogată în tradiții și simboluri, marcând începutul unui nou ciclu de creștere, evoluție și renaștere spirituală în viața noastră și în lumea înconjurătoare. În acest moment crucial al anului, este important să fim atenți la energia începuturilor și să ne folosim de ea pentru a ne construi un viitor mai luminos și mai plin de satisfacții. Mulțumesc că m-ai urmărit! Pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.